Pâine cu roșii, ardei, mozzarella și busuioc verde. Sună bine, nu? Roșia și ardeiul le-am pus într-un blender până s-au făcut pastă. Am pus și sare și pe foc cu ea până scade puțin. Am lăsat-o să se răcească foarte bine, apoi într-un bol încăpător am amestecat-o cu maiaua, apa și puțină sare. A urmat făina și am amestecat puțin până am format aluatul ăsta ușor lipicios. Am acoperit cu o folie și am lăsat o oră în pace. După această oră am făcut prima serie de stretch and fold, urmată de încă o serie de stretch and fold la jumătate de oră distanță. Ultimele două serii au fost metoda coil, mi se pare că este un pic mai blândă cu aluatul decât stretch and fold-ul. Am acoperit din nou cu folie bolul și am lăsat încă 2 ore să dospească liniștit. Când aluatul a fost gata, l-am întins pe un blat și acum începe partea distractivă. Am pus cuburile de mozzarella, frunzele de busuioc, am rulat totul frumos și apoi am pus pâinica într-un banetone în care va sta peste noapte la frigider până mâine când o coc. Deci fiți pe fază, mâine se pune partea în care coc minunăția asta și abia aștept să vă arăt cât de frumos a ieșit în interior.